făcut? Vorbește și tu ceva. Deci am tăiat un porc de jos, așa că l-a părere. Și acum de atât de timp, am cuțitul, am pus în gârcă, l-am omorât Ce ai făcut? în gârcă să moare ca să stea porcul mai mult. Vezi? Cum îl cheamă pe porc? Anchi. Cum? Anchi. Anchi? Ce nume e ăsta, măi, mami, Anchi? Anchi este o maimuță. Și pe porcul e maimuță, Ștefan? Hm? Sănăle, după ce Da, așa că desfacem, mergem alea cu el să arătăm geanul acolo? Ha? Pe jos?